stimați colegi, sărbătoarea, aniversarea de anul acesta este mai specială, este diferită de toate celelalte pe care le-am trăit eu, ca și dumneavoastră. Celebrăm anul acesta două evenimente de o importanță istorică și culturală deosebită. Se împlinesc 161 de ani de la înființarea școlii normale și se împlinesc 100 de ani de la apariția revistei Școala Normală. Ambele evenimente, ambele instituții au comunicat neîntrerupt, vreme de secole, valori naționale și universale în cel mai unificator spirit cu putință. Ambele, operele unor mari personalități culturale românești, profesori ai școlii noastre, directori, elevi, absolvenți ai școlii noastre, au înțeles în vremuri mult mai zbuciumate ca cele de pace în care trăim noi astăzi, că dacă există o universalitate culturală, drumul către aceasta este diferit pentru toate popoarele, iar școlile de învățători și școlile primare trebuie să oglindească în modul cel mai limpede caracterul specific al popoarelor în care ele trăiesc. Traversând istoria României moderne și contribuind în mod exemplar la marile evenimente ale acesteia, școala noastră a dat peste 20.000 de absolvenți, învățători, uniți în cea mai discretă, generoasă și altruistă comunitate. Revista școlii noastre, născută într-o perioadă de mare îngrijorare, care prefigura intrarea României în primul război mondial, a fost înființată cu misiunea de ridicare a conștiinței naționale. Simeon Mehedinți scria în primul număr al revistei Școala Normală din 1916 următoarele. Dacă un stat are nefericirea să-și piardă dinastia și să-și vadă hotarele mutate de vecini, asta nu înseamnă că națiunea însăși e ștearsă din paginile istoriei. Primejdea cea mai mare în vremurile noastre e ca nu cumva un neam să fie împărțit sub stăpâniri deosebite, care i-ar împiedica dezvoltarea limbii naționale. Căci, în ziua când se pierde limba, neamul acela rupt în bucăți e ca și mistuit de vecini. Cel din urmă soldat și cea din urmă nădejde a unui stat în lupta cu alte state e învățătorul ca păzitor al limbii. Și școala normală și revista acesteia, Școala Normală, există astăzi, dar într-un nou timp, într-o nouă formă, însă într-un și același spirit. Trebuie să le păstrăm și să le omagiem pe amândouă, cu responsabilitatea celor care știu că au primit un dar neprețuit și cu bucuria celor conștienți de atracția pe care o exercită acest dar neprețuit, atât față de cei mai buni școlari, cei mai talentați școlari care îmbrățișează vocația de învățător, dar și față de cei mai buni profesori care acceptă exigența discipolilor lor. Tuturor le aduc în atenție vorbele celui mai mare director al acestei școli, ai școlii noastre, care a existat vreodată, Titu Maiorescu. Cea dintâi treaptă pe care ne înălțăm e un altar de jertfă. Fie că este jertfa de minte și de inimă pe care o merită fiecare copil de la învățătorul său, fie că este jertfa de sânge a celor 100 de învățători tineri plecați din școala normală, care nu s-au mai întors niciodată la copii din primul război mondial,
jertfe înfăptuite de Iași, veche și strălucitoare, capitala României, amândurora le datorăm recunoștința noastră și le datorăm credința că nu le vom da niciodată uitării. Și profesorilor, și slujitorilor școlii noastre, și absolvenților școlii noastre, le urez din inimă la mulți ani și le doresc să fie sănătoși și să facă tot ce le stă în putere pentru a nu uita comoara pe care trebuie să o ducă mai departe. La mulți ani!